Mi-a ridic! Bună ziua, dragi pescari! Bine v-am găsit! Sper că sunteți toți bine în perioada asta grea. În primul rând vă mulțumim pentru tot sprijinul care ni-l acordați, făcându-vă un abonament și susținându-ne printr-o taxă de zi. Astăzi ne aflăm la o acțiune de populare tip stocking. Ea este, să o numesc așa în ghilimele de rigoare, de origine americană. Vom populat cu pește matur, 250-300 de grame, un curcubeu, un păstrăv curcubeu foarte frumos, crescut în regim semi-artificial. După cum vedeți, ne aflăm pe malul lacului Ciupariu, o apă ce o avem noi în gestiune. Este o apă fantastică pentru spinning și nu doar, pentru fly este un pic mai greioaie, dar este o apă care noi vrem să o dezvoltăm, să facem un paradis, așa un semi-paradis pentru o ieșire de 2-3 ore după amiază. Vă mulțumim încă o dată pentru sprijin tuturor și vă așteptăm cu drag.